Ce să ceară? Nu e așezat bine? Nu s-a așezat. Da, mă, unde ne anau? Energia ca să dă așa formă. Tu te dracu, tu. Tribuna oficială e la... Hai, mă, ce fac? Du-te, bă, tu. Mi-a dă-l mai și pe el să vadă. El doar are vocea în cadru. Desene animate. Hai, mă, ce faci? Aerotobre, are cineva ceva de comentat acolo? Are puțin la tine, mă. Să vedea eu. Am energia așa. Ăla. Aha. De-a dracu. Pe la așa Blackberry ăla. Bă, când face bine, bă. Câteodată nu face deloc, băi. Dar are zoom mare. Ce lumină vrei? Are, dar să lași Andrei. Lasă să iei așa. Dar cu toate că ziua face mai prost. Dă un pic, Ăla da. cu blitz face mai prost că ăla fără ziua. Ziua, da. Ăla fără blitz face mai bine ziua. Ca ăla cu blitz. Ia vezi, bre, mai mă prinzi acum. Bre, Enele, mai mă prinzi așa dacă stau? Jos așa? Așa, mă, că e acum... Ce are? Arbitrii, atenție! Hai, Vladimir, hai, mă, curajați! Hai, Vladimir, hai! Ușor, că n-a venit sportul, da? Dă-te mai într-o parte. Fugi! Du-te, Antonie, du-te! Hai, Gabi! Du-te! Hai, fugă, băieți, hai, fugă! Bagă! Fugi! Hai! Du-te, că-i bine! Fugă că e bine, hai! Trage tare! Acolo ți-a ținut. Așezați-vă! Ridică mâna. Aproape un minut.